Cred că este o soluție și inclusiv pentru dezvoltarea Europei. Și dacă totuși ajung la 10% din PIB, aportul întreprinderilor sociale înseamnă că și în România și mai ales în județul nostru, cred că poate fi un imbold important pentru dezvoltarea economică. Trebuie să investim în primul rând mai mult în această zonă pentru a reduce decalajele de infrastructură și servicii publice, să creăm fundamentul pe care se pot dezvolta companiile în județul nostru sau în regiunea Moldovei. Pentru că doar așa putem să creăm fundamentul pe care se pot dezvolta aceste întreprinderi sociale. Cred că exemplul ADV-ului ar trebui dat exemplu de bună practică comunității Eșeni și nu numai. Important este să reușească ca statul român, cu autoritatea publică locală și cu cetățenii, să creeze această comuniune care, la urma urmei, tot comunitatea noastră ajunge să se dezvolte. Vă mulțumesc mult!